La mare cu avionul! Avem plaje frumoase cu zone de lux, dar și sălbatice. Avem și un aeroport în Constanța, pentru ca oamenii să ajungă mai ușor pe litoral. Peste 17 ore! Cam atât face un turist care vrea să vină la mare cu mașina din Cluj, Timișoara sau Oradea. Însă de astăzi, aceștia vor putea ajunge pe litoral în doar o oră. Au fost reintroduse rutele interne spre și dinspre aceste orașe. Prețul unui bilet dus-întors pornește de la aproximativ 500 de lei. Primul avion a plecat în această dimineață de pe aeroportul Mihail Cogălnicianu la ora 9:15 și a aterizat la Cluj-Napoca la 10:40. Tot astăzi, avionul cu destinația Timișoara a decolat la 13:05. Zborurile spre Oradea vor avea loc în zilele de duminică, iar cele spre Cluj și Timișoara vor avea loc joia și duminica. Prin aceste legături directe dezvoltăm zona în care ne aflăm, care are un potențial turistic crescut. Aceste zboruri oferă o modalitate de a călători rapid la costuri reduse. Cu sprijinul turoperatorilor, prin pachetele complete de vacanță puse la dispoziția turiștilor de către aceștia, contribuim în mod direct la creșterea traficului aerian în zona Mării Negre. Suntem încrezători că zborurile pe aceste rute vor avea un grad de încărcare de peste 80%, a spus directorul aeroportului. Mai mult, pasagerii care aleg să zboare de pe aeroportul din județul Constanța dispun de opțiuni de transport în comun pe ruta Constanța-Mihail Cogălnicianu și retur. De asemenea, pot alege și varianta de transport în regim shuttle bus sau taxi.